Dragii mei, ne-am decis să mergem pe aici. Sper că filmez. Suntem mama e acolo care își face iar selfie. Eu nu mai intru nicio poză. Stau. Tata e mult mai în față. Poți să ating apa? A? Ce-mi trebuie aprobarea lui mama? Uitați, am mult. Poate mă mușcă un pește. Uaa, ce fain! Chiar este în mol, uitați. Vreau să mă spăr. Deci n-ați avea curaj să merg pe aici. Pește. Era un pește, pot să jur că era un pește. Uitați, dacă eu intru... e apă. În acest nămol, vă dați seama că nu mai ies. Este... am văzut un pește! Sau un șarpe, nu știu ce era. Ia să dau și eu cu piatră, mama. Stai 2 secunde. Vreau să dau cu piatră. Dau de 2 ori. Una. N-am dat-o prea departe pentru că am un telefon într-o mână și în plus dau cu stânga. Stai că m-am murdărit. Ce fain e! Vedeți, v-am promis eu că mergem într-o excavadă. Excavadă pe acolo. Mama, cum e excavadă, nu? Așa, excavadă. Păi nu mă știu. Uitați, aici sunt niște undițe puse la prins. Nu înțeleg de ce. Nu iubiți și voi pești. Eu pentru că iubesc nu mănânc. Nu, pentru că nu-mi place carnea de pește. De asta nu mănânc. Eu aș mânca. Pentru că e bună. Dar pur și simplu nu-mi place gustul ei. Și pentru că iubesc pești. De asta se pune ala. Uite, e cineva scufundat acolo. Uite acolo în față cu negru. E o buturăgă, ce e? S-a speriat mama. Au câte undițe. Fără și noi una. Ce? Sunt avea de aici. E 2. Unde mai mult? Ce e o buturugă? Mami, te iubesc. Hai să ne dăm un cioc. Ne-am dat un cioc. Filmează pe acolo. Uite, apă, asta, iarbă, apă. Uitați dacă puneți să facem oameni prăji la pescuit. Nu-i tata, tata în fața ochilor mei și-am tot văzut. Tati, am atins apa și nămolul. Ăla era nisip, mă rog. Era nisip bun, nu? Bun. Trebuie să șterg niște videoclipuri, că memoria a încărcat. Ce videoclipuri să șterg? Era un om și mi-a cerut dacă ocup eu loc pentru mine. Păi nu mă vede cât ai ghidua ca sunt de-abia 11 ani. Omul a fost drăguț. Eu înțeleg, ce să dau? Câtă lume urât. Eu încă filmez asta. Bun, o să opresc și să fac un alt video după ce șterg.